Rătăm de gând să-mi cutia. Ei, mă guast au lept zima sunt chen sau probt. Coibas. Dar ien s-a interesat de ien pentru amestec au lept. Da, ma urmează să ien dîi interesia. Rătăm. Ei, clai tira pe picre. Xomar fi sau probt. Iset, șet domebze. Rămâneți vușept. Coibis dros. Ibat anno. Odi dres visa obrot im șet stomebze, ra șet stomebsats ușuept, rodesats ucilobt tsonaši daklebas. Davicot mașin. Produkti numeri 1. Pasta, maqorobis pasuxs movismendi. Asukebs tu ara pasta. Umravresoba tvlis rom asukebs pasta. Odit nahot ekimebis pasu. Ar mutqudet tika. Art spaghetti, art nebismeri formis pasta, anu macaroni, tsonaši ar mugamate bineps. Da, ga interesep sa to aramate. Nu, ar mai interesep, da mi scrie mici ce au luat. Sak me ima șirup, pasta saus, dabali glicemiuri indexi, esaris sischi glucozi șecovis maciunebeli, da dabali nișnuli, nișnuli, simas, rom, ei sakma od neila șeicoveba ce s-au organizat. Misi mirebi șem trevași, macrobi șec zneba, nel nela imateps, da, zalen din trans gaukoeba. Radcon da arunda iqo se khais gajerebuli ragats iseti noqrieli sousebit ro im sousma gamoitsios es glikemiuri indeksi. Gadaparos. Vau, gadaparos. Tavis tavis. Bevri tskhimi ar unda davaskhat da ase shemdeg. De rogo unda momkharshat Levan. Momkharshvasats rame midgoma khvarchi. Ki, ai nakhet ika qela quts romus makaroni iqideba atseria, ramdeni tsuti unda moikharshos. Me zalyan quratqebi tu qurep, rotsa vkharshav, marta danishuli mak dro, imito ro vitsi ro imaze meti aravitar shemtkhovashi ar sheileba. Ano ari Misi bunebrui tuisebebi rats auks, anu gadakharshuli pasta zogadat ar aris sasargebi, imito tsoma tatsoeba chvens kurs. Da misi monelebats upro rtulia. Me zalyan miqvars pasta. Da shedegi tsakhezie pastis. Kargi shedegi. Kho, ki batan. Damikharda rom es misi gaimkhoda da ar mekneba ukhergulobis shekhneba, tu ki momindeba rom ivirto pasta da ar vifikrep imaze rom es autsileblat. Ciudat îmi acomodez, ce-mi stonazez, da ce-mi stonazez. Am luat arii mă punez. Am te lupazez. Moment stonazez, uti. Rariz mi-ore uci. Mașin, uitharit romelia upro dieturi. Tika, mi da githarom, rodesat sunt că biti dieta ze, colot pis mi divat magazia și dahtan, da, va cu de bit zis producte, bit trimișem celor vastam, goniarom, tu mi vis pe 0% ian hachos, da 0% ian rzes, am interes la pat da uitrept, to naši kleba, smagam, es în realul pasarșe, es abame, ba 0% ian zis producte, bit șeicaus. Arbi raudenobit natrium, ast 15 gramši, imi raudenobit natrium, șeicaus, flori șecua, chipsi romirtua, emateba, schoada, schoada, conservantebi, aseve, emateba, șakaridan, marili, dar atkma unde este uribet, energeticul lot, prometi, girebule, bisconia, anșul la cam dinare, 0% ani, hacio, mirebi, șemtrevași, upromet, vireb, care dan energie, vidre, urmtel, 5% ani, șemtrevași. Mitumet este, bolocul, urdeba, rom zis, trimse, argașnia, gaulena, tonis, matebaze. Leva, n-am uitat mai întâi ce au lebi urdez grijcem în specialiste, romelic, nac, lebișa, carsta, natrium, șeica. Misi, cila, da, trimi, ara i saheba, ciuens, tonaze. Tu zomirat, mă uihmart. I tu vceam, tchacios, ara mi-a vceam, tchacios, maguari, ara mi-a vceam, tchacios. Da, și s-a văzut, hoia, s-a văzut, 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 s-a de m-am uitat tot abevri. Cam e ghiat, chiar de meț coniesului, da? Hai, mi-era arată țheli, modi ceai, de ceai, ansehlai, am țhim, tu ai arată tot a zedmet sa corps. Rogor, urăt cu ei namas, sa medicină, sper să au mat gelebi. Modi un ahot, eha, mi s-a mai cuci radeș. Da, e saris ceai. Cu ei tu, cam o ghiat, ne vei test metode, de arată tot a gadamete bulicovi, și am de țheli, arată sa smei, uai, uf, unde ceai danos, cheiha. Vii, picrop, sa ceai dans! Peli ceai! Mă picrop. Mă picrop, holme, da, fa. Tica, anu, sakos, peuri, tchelic, ali, zemu, dan, nasetul, romar, da, vas, hat, mainz,
მივა კუჭამდე და გადავა ნაწლავებში. ამიტომ ცხელი ჩაის დაყოლების შემთხვევაში საჭვლის მერე, რა თქმა უნდა, შეიძლება უფრო დაგამძიმოთ. ანუ კურს არ უხდება? ჩემი რჩევა იქნება არ დააყოლოთ საკვებს ცხელი ჩაი და ცოტა მოგვიანებით მიირთვათ. მოსანელებლად საუკეთესოა ბიოპრომ 9. მართალი ხარ, პრემიუმი. Premiumi. Radgan arsebos klinikuri kvlevebi da dadastvurebulia rom dietebisa da balansirebuli kvebis paralelad probiotikis migeba agadgens natslavis mikrofloras da umjebeseps metabolis peristaltikas da saqvis momnelebeli sistemistvis sauketesoa. Ki baton, ai es evropuli probiotiki, romlis or kapsulashits. Pacetza kapsulash sulashi 20 miliardi bakteria tskhovrobs. Ეს არის ძალიან მარტივად დაწესრიგებს კუჭდაძლავის სისტემას და იმ ბალანს, რომელზეც ჩვენ არას ერთხელ გვისაუბრია, აღადგენს. გარდა ამისა, ბიოპრომ 9 პრემიუმში შემავალი ბაქტერიები შესწავლილია გენეტიკურ დონეზე და ხასიათდება მოქმედების ფართო სპექტრით. თუ საუბრობთ დიეტებზე ან ჭარბი წონის პრევენციაზე, მასში შემავალი 4 ბაქტერიული შტამის კომბინაცია ამცირებს მუცლის ცხიმის განვითარების რისკს. ასევე სუწყობს წელის და ბარძაკის გარშემო წარმოქმნილი ცხიმის წვის პროცესს და ზოგადად სხეულის ჯანსაღი წონის შენარჩუნებას. ესე იგი, დღეში მიღებული 2 კაფსულა ბიოპრომ 9 პრემიუმი აჩქარებს წონის კლების პროცესს, აუმჯობესებს მეტაბოლიზმს. დიეტის დროს არის ძალიან კარგი ხელშეწყობა და რაც თავია თქვენ თუ კი გადაწყვიტეთ რომ წონაში კლება დაიწყოთ, გაქვთ ეს სურვილი, უკვე იცით როგორ უნდა მოიქცეთ. ჩვენი ექიმების რჩევის გათვალისწინებით, რა თქმა უნდა. შემდეგ კვირამდე ფიქრობ, რომ გექნებათ შედეგები. ასე რომ შემდეგ კვირა შემოგვიერთეთ, რადგან კიდევ არაერთი საინტერესო სამეცნიერო რჩევა გელოდებათ. ნახვამდის.